Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. În altfel de actualitate, acum ministerul rus al apărării, mă rog, cred că ar trebui să-i spunem Ministerul Rus de Război, de fapt să-i spunem pe nume. De invazie. Da. A acuzat România că dă la schimb armament și muniții pentru cerealele care sunt aduse din Ucraina, citez: toate acestea se întâmplă în condițiile unei penurii acute de alimente pentru propria populație, precum și a lipsei culturilor de cereale în majoritatea regiunilor din Ucraina pentru campania de însămânțare din primăvară, afirmă Moscova. Nu e prima dată când Kremlinul acuză România pentru sprijinirea ucrainenilor, dar unele dintre aceste acuzații sunt chiar surprinzătoare. În urmă cu două săptămâni, de pildă, purtătorul de cuvânt al aceluiași minister rus al apărării a declarat că Ucraina ar fi angajat peste 6800 de mercenari străini din 63 de țări de la începutul operațiunii speciale ruse, iar România ar fi fost, alături de Polonia și Statele Unite, una dintre țările care ar fi trimis cei mai mulți astfel de luptători. Deci mercenari români în Ucraina. Mă rog. Analistul de politică externă și fost consilier prezidențial pe probleme de securitate, George Scutaru, este la telefon. Bună dimineața! Bună dimineața, vă salut! Care este semnificația acestor acuzații? Ce greutate au ele? Ar trebui să ne îngrijorăm? Trebuie să înțelegem că aceste declarații sunt în primul rând destinate publicului intern. De la începutul războiului din Ucraina, din 24 februarie și cu intensitate în ultimele 3 săptămâni, propaganda pe toate canalele, de la cele oficiale, posturi de televiziune, ziariști angajați în acest aparat propagandistic, lansează mesajul oficial al Kremlinului, și anume necesitatea războiului în Ucraina ca operațiune de denazificare pentru sprijinirea etnicilor ruși. Și în același timp, în ultimele 3 săptămâni, se devine tot mai pregnantă ideea că, de fapt, Rusia se află într-un război cu Occidentul, practic un fel de cruciadă pe care Rusia o poartă pentru salvarea etnicilor ruși din Donbass. Deci n-ar trebui să ne îngrijoreze acesta. Trebuie să înțelegem că Rusia, pe de altă parte, încearcă să intimideze, să amenințe statele NATO pentru a diminua ajutorul pentru Ucraina. Un război care, în opinia planificatorilor ruși, n-ar fi trebuit să dureze mai mult de 4, 6, 8 zile, iată că se întinde pe mai bine de 2 luni și nu sunt semnale că se va termina. Iar toată acțiunea militară a Rusiei pare a fi împotmolită în Donbass. Ne apropiem de ziua de 9 mai, o zi cu semnificație deosebită în istoriografia sovietică, în mentalul colectiv rusesc, și vedem că, practic, Putin nu este în stare să livreze poporului rus o victorie. Este foarte posibil ca pe 9 mai Putin să anunțe, de fapt, intrarea în război a Rusiei, care să-i dea posibilitatea să aducă mai multe trupe pe front, practic să treacă la o mobilizare generală. Trebuie să înțelegem că, de fapt, regimul Putin își joacă existența în momentul de față. Și chiar dacă acum societatea rusă este puțin dispusă să adopte acțiunea antirăzboi, de frica unui sistem represiv foarte puternic, fiind prada acestei propagande, privațiunile economice care devin din ce în ce mai evidente vor face pe foarte multă lume să renunțe la suportul pentru acest război. Revenind la acuzațiile adresate României, cea de exemplu pe care ați menționat-o și dumneavoastră cu referitoare la așa zisii mercenari, sunt niște lucruri fantasmagorice pe care Rusia le promovează. Minciuna devine politică de stat. Să ne aducem aminte că cu foarte puține zile înainte de declanșarea războiului, când la Kremlin era un pelerinaj de lideri occidentali, președintele Putin îi mințea pe toți în față, garantându-i tuturor că Rusia nu va porni o acțiune militară, un război împotriva Ucrainei, iar peste câteva zile lucrul acesta s-a întâmplat. Da. Da. George Scutaru, tot în contextul războiului din Ucraina, crezi că tensiunile din Transnistria au loc acolo, diverse incidente, explozii? Transnistria e regiunea Republicii Moldova care se află sub controlul Moscovei încă de prin anii 90, de la început. Unii observatori estimează că e posibilă deschiderea, sau mă rog, încercarea de deschiderea unui nou front de către armata rusă acolo, ceea ce ar putea duce la atragerea Moldovei în conflict. Moldova nu are practic armată. Sunt doar vreo 3.000 de soldați, nu au blindate, nu au niciun fel de aviație. Cum vedeți dumneavoastră situația aceasta? Toate aceste tensiuni determină Ucraina, în primul rând, să-și țină în zonă
circa două brigăzi care ar putea fi folosite în altă, în altă parte spre front, spre frontul actual. Deci este în primul rând vorba de fixarea unor trupe. Doi, într-adevăr, cum a spus și dumneavoastră, pare că s-ar construi pretextul pentru o viitoare intervenție. Întotdeauna și în 2014 și acum în februarie, Rusia a folosit acest pretext al apărării conaționalilor oprimați de regimurile locale, ceea ce poate fi previzibil. Putem vorbi de o acțiune directă împotriva Moldovei doar în cazul în care Rusia trece la o etapă a doua, după ce va cuceri Donbasul, și anume privarea Ucrainei de ieșire la mare. Cred că în acest moment acesta ar fi obiectivul strategic al Rusiei pentru a transforma Ucraina într-un stat cu o relevanță strategică diminuată și fără ieșire la Marea Neagră, practic privându-i posibilitatea de dezvoltare economică în bună măsură. Dacă Rusia ocupă regiunea Odessa, ne vom trezi cu ea la curile Dunării, și asta pentru România ar fi un coșmar geostrategic, fiindcă am fi din nou vecin cu Federația Rusă. Ceea ce, mă rog, nu ne se va întâmpla nimic în mod direct, și alte state 30 de ani cu Rusia vecin, și Norvegia și Finlanda, de exemplu, dar cu siguranță lucrul acesta poate pune o presiune suplimentară pe Republica Moldova și în acel moment orice scenariu este deschis. De aceea trebuie să înțelegem că în acest moment Rusia trebuie oprită în Donbas sau, în cel mai rău caz, în acel asalt pe care dorește împotriva Odesei. Este de evitat apropierea Rusiei de granițele noastre. George Scutaru, analiză politică externă, fost consilier prezidențial pe probleme de securitate. Mulțumesc foarte mult pentru explicații și prezența în Deșteptarea. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.